eram pregătit să vorbesc, dar e mai bine așa. Ce vedeți aici în jur, lângă niște saltâmi, pe părinți, o grupă mică de oameni, ăsta a fost începutul creștinismului. Așa se adunau în locul unde erau executați martirii, se ținau o slujbă, vorbeau, ca pomenindu-i pe martiri, să ducă și ei crucea lui Hristos mai departe. Pomenirea nu se face ca o amintire istorică, se face ca ceva din ei să te străbată. Ați văzut la veșnica pomenire? Într-o fracțiune de secundă e străbătut de sufletul celor care nu mai sunt. Ce legătură are spațiul acesta sălbatic, neglijent, neîngrijit cu țara? Este cam ce legătură avea Imperiul Roman cu creștini? Niciun. Țara este aici. Uitați în neglijența aceasta, în lucrul acesta care pare pierdut, cine este alături de cei care au murit pentru țară? Biserica. Cine a fost alături de ei tot timpul? Biserica. Să știți că eroul moare pentru patrie, dar martirul moare pentru patrie privind la Dumnezeu. Toți acești tineri care s-au întors și când i-au secerat cartușele, i-au privit cerul în inima lor. Ați fost aici, la Jelava, în celulă și ați văzut lanțul acelea groase de vită cu care i-au fost legați, cu nituri puse. Închipuiți-vă că prin 1950-51 un tânăr cu lanțul la mână și la picioare a spus un lucru care se întâmplă astăzi. Bolnav de tuberculoză a zis: comunismul se va sfârși. Nimeni nu credea, pentru că atunci erau mii de tancuri sovietici, erau vânduți și de americani și de toți care... Tata spunea de american că cine a trădat odată trădează pentru penultima oară. Cei care sunt sub pământ aici au fost trădați. Au fost trădați. Cine credea atunci că structura asta înfierătoare, imperialistă, ideologică va pieri? Omul acela, cu cătușele alea, care a spus: comunismul va pieri. Pregătiți-vă și puneți cărămidă nou creștină, ceea ce va veni va fi mult mai groaznic. Ceea ce a venit astăzi este mult mai groaznic decât comunismul. Ce zicea doamna Zoe aici, prin ștergerea totală a memoriei. Aici trebuia să fie președintele țării, aici trebuia să fie guvernul, aici trebuia să fie Parlamentul României, aici trebuia să fie Academia României, aici trebuia să fie toți istoricii, aici trebuia să fie toți tineri. N-a fost să fie așa. Tânărul acela se numea Valeriu Gafencu și este sfânt al închisorii. Nu te teme, turmă mică, așa a spus Iisus. Voi sunteți o turmă mică. Pe turma aceasta mică o vede Dumnezeu. Când m-am întâlnit cu Înaltă Preasfinția sa, Bartolomeu Anania, Dumnezeu să-l odihnească, m-a dus la un moment dat în altar și am văzut acolo o cutie cu niște bocanci vechi. Și am zis: Înaltă Preasfinția voastră, și-a lăsat cineva bocanci aici, că nu sunt ai mei. Sunt ai mei de când eram la Iud și m-au bătut cu ranga la tălpi. Și aveam bocanci, s-au umflat picioarele și am mers numai în genunchi. Și atunci, zice, m-am apropiat de Dumnezeu și am lăsat aici ca să mă zmerească, ca cum sunt mitropolit, să nu uit. Ce face domnul Florin Păbrescu este acel să nu uit. Nu ca să se creeze ură, resentiment, ci ca să aveți demnitate. Am fost în diasporă de mai multe ori și m-am dus în America și cei în vârstă spuneau: ne întoarcem în România doar ca să murim, dar nu ca să moară ca jertfă. Cei tineri nici nu se gândeau. Cei tineri care au murit aici erau alți tineri, erau alt popor. S-ar putea ca unul dintre voi să își asume lucrul ăsta. Este de ajuns. Câteodată neamul se retrage într-un om. Și vreau să vă spun ceva. Pământul acesta,
care îl puteți ca o margine de gunoi aruncată aici, într-o parte, vine și o sfințește biserica. Nu s-a ridicat nimic aici. După cruci, după aceste saltime, ce sunt, sunt niște cruci. Istoria poporului nostru, spune Mihai Eminescu, un șir neîntrerupt de martiri, martiri, martiri. N-a zis un șir întrerupt și de acolo martiri, martiri. Când vorbeam cu Înalta Preasfinția sa, Bartolomeu Anania, a zis, Înalta Preasfinția voastră, cum se canonizează un sfânt? Și a zis, Dănuț, el intră în evlavia poporului și vă rog să rețin Sfântul Evlavie, după care sinodul bisericii hotărăște sfințirea. E un timp. Și eu am întrebat, zic, este extraordinar. Dar dacă poporul nu știe, ce evlavie să aibă? Că eu n-am știut în Înalta Preasfinția voastră până în 1989 că sub pământul ăsta zac eroi și martiri cutremurători. N-am știut nimic. Am știut de comunism, am știut de asta, eram elev, am student, actor pe la tăță, n-am știut nimic. Și răspunsul lui a fost cât de sincer și plătește. Știi că la asta nu m-am gândit, Dan, ai dreptate. Deci trebuie să se știe. Ca dumneavoastră să nu aveți evlavie, se șterge. Dar Dumnezeu descoperă. Poate să treacă 10 sute de ani. Ca primarul ăla care mergea prin Niculițel și odată a plouat și a văzut niște oase. Erau martirii de la Niculițel. Trecuse de 1000 și ceva de ani. Dumneavoastră se descoperă. Sigur că gestul pe care îl face domnul Florin Dobrescu este marginal. El nu este un eveniment național, că dacă am fi în Polonia, ar fi național. Ar îngenunchea lumea. Vreți să vă vorbesc despre credința acestui popor? Spunea la un moment dat Panfil și Icaru, pe front, în primul război mondial, erau prințul moștenitor Carol al II-lea, generalii se dau un raport de front, tot așa pe un teren din ăsta, inamicul era dincolo, și dintr-o dată, nu știu ce, din pământ, au țâșnit sute de țărânci îmbrăcate în costum național, în plin război, și care s-au apropiat de divizia lor, în tăcere. Și când au ajuns la soldați, au îngenunchiat. S-au cutremurat toți. Era credința în ea care se transmite. Nu e important de aici să plecați, de ajuns că ați văzut două colive pe părinți care au venit aici să slujească într-un cumplit anonimat, un om care se zbate într-un cumplit anonimat și din acest cumplit anonimat țâșnește ceva. Ați auzit de palimpsest. Palimpsestul este o bucată de piatră, de piele, pe care se scrie. Și ei nu cunoșteau hârtia. Se rădea pe urmă și se scria din nou. Dar rămânea ceva din scrisul ăla pe dedesubt. Scria și mai rămânea ceva. Asta este istoria poporului. Un palimpsest pe care se scrie, se șterge, se scrie. Ceea ce se scrie, se scrie cu sânge. Și rămâne din spate. Tot în locul acesta, acum aproape 74 de ani, în domnul, au fost executați Mareșalul Antonescu, Mihai Antonescu și pe doi membri ai apropiați atunci. Mareșalul Antonescu și tinerii aceștia au luptat pentru patrie, dar cu privirea la Dumnezeu. Și ca să vă spun ceva care pare, cum să spun, incredibil, face parte din istorie, dar și din cum coboară Dumnezeu în istorie. Mihai Antonescu, care era ministrul justiției atunci, fratele lui era în libertate, mergea prin față pe la aparatul telefoanelor și brusc a căzut fulgerat de o congestie cerebrală, un atac cerebral, în față, acolo a murit. Și au calculat oamenii, ora, tot, era în momentul în care îl împușcau pe fratele lui aici. El mergea pe stradă. El știa că fratele lui este închis. Vreau să vă spun așa. Mai mult nu știa. În clipa în care l-au împușcat pe Mihai Antonescu, el a căzut fulgerat, a murit în același timp. O să vedeți oameni care au fost în închisoare și care au avut vise cu Maica Domnului, care le-a spus ce să facă.
acest discurs al meu dat într-o lume cum este Imperiul Roman acum la putere, pare mistic, religios, ortodox, fanatic. Vă rog eu din suflet, lăsați-i pe ei să mă insulte. Dar voi să credeți în ceea ce vă spun. Că pentru mine evidența pomenirii acestui lucru este extraordinară. Și să aveți grijă cum călcați pe pământul acesta. E un pământ plin cu moaște. Eram la o mănăstire în Oltenia și o măicuță mi-a zis: sunt acolo. Și s-a uitat în stânga și în dreapta. Cam prin 1997. Zic, cine sunt? Partizani. Dar nu ne lasă să-i dezgropăm. Voi să-i dezgropați. Sfântul e plecat în eternitate, dar lucrează în prezent. Martirii sunt treptele noastre către sfinții. Sunt mari mijlocitori. Și țineți minte ce a zis Sfântul Nectarie din Eghina. Ce este jertfa? Atunci când sufletul poruncește trupului să moară pentru valori mai mari decât viața lui. Cei care au fost executați aici, îngropați noaptea, chinuiți mizer înainte, aveau valori mai mari decât trupul lor, Dumnezeu și țară. Și cei care sunt din trupul pe fac, în frunte cu Mareșal Antonescu, au avut valori mai mari decât viața lor, Dumnezeu și patrie. Dumnezeu să-i odihnească și Dumnezeu să binecuvânteze acest pământ însfințit și este de ajuns ca în inima voastră să ajungă credința și jertfa lor pentru țară, ca această țară care astăzi pare pierdută să meargă mai departe. Din pământul acesta se jnește renașterea, atâta timp cât credem în Dumnezeu. Ați văzut că Sfânta Biserică, după veșnica pomenire, s-a cântat Hristos a înviat. Hristos a înviat.